Dragi copii, stimate cadre didactice, stimați invitați, cadre didactice de la alte unități școlare, bine ați venit în școala noastră. Astăzi am marea bucurie de a inaugura această expoziție concurs pe care o vedeți în această sală etalată. Prima ediție a concursului național intitulat atât de generos Splendoarea iernii prin ochi de copil, ediția 1-a, 3 decembrie 2010, Buzău. Expoziția concurs Splendoarea iernii prin ochi de copil, ediția 1, a fost deschisă publicului în data de 3, respectiv 6 decembrie 2010, între orele 10, 12 și 14, 16, urmând ca ea să poată fi vizitată și în zilele următoare. Concursul s-a desfășurat pe două secțiuni și anume, secțiunea 1, pictură, desen și colaj, secțiunea a doua, felicitări și ornamente de iarnă. Dorința organizării acestui concurs s-a născut din munca și roadele muncii cu acești copii, dat fiind faptul că la copiii cu cerințe educaționale speciale, învățarea se realizează prin activități practice, comparativ cu copiii din învățământul de masă, la care informația este redată în termeni mai abstracti. Dacă elevii din școlile de masă se întrec în concursuri, olimpiade, examene, prin materiile de studiu, copiii din învățământul special pot concura cu toți copiii de la toate nivelurile, de toate vârstele, prin astfel de activități, la care și ei reușesc să obțină rezultate bune și foarte bune. Prin intermediul acestui concurs, am reușit să încheiem parteneriate cu toate tipurile de școli din țară, să arătăm că și copiii cu nevoi speciale pot oferi ceva valoros societății și comunității arealului din care fac parte. Ne bucurăm nespus că acești copii au fost învingători alături de toți copiii care au participat la concurs. Am arătat lumii întregi că fiecare dintre noi suntem unici și valoroși, că fiecare dintre noi are calități și ele trebuie puse în valoare, că trebuie să perseverăm prin ele, prin ceea ce suntem. Grupul țintă căruia ne-am adresat au fost copiii și cadrele didactice din învățământul preșcolar, primar, gimnazial, liceal și special din țară. Partenerii acestui proiect sunt Inspectoratul Școlar Județean Maramureș, Parohia Ortodoxă Română Vișeu de Sus, Liceul Teoretic Bogdan Vodă, Grup Școlar Vișeu de Sus, Școala cu clasele 1-8 numărul 7 Vișeu de Sus, Grădinița cu program prelungit numărul Vișeu de Sus și Grădinița cu program prelungit numărul 2 Vișeu de Sus. Participanți la concurs au fost din toate județele țării. Cadrele didactice participante au depășit numărul de 400, iar copiii participanți au fost de 1200. S-au acordat premii 1, 2, 3, mențiuni și diplome de participare. La deschiderea expoziției ne-au vizitat preșcolarii și elevii școlilor din împrejurim, iar impresiile deosebite pe care și le-au făcut cei care ne-au vizitat ne-au rămas întipărite în suflet. Ne dă curajul să mergem mai departe, să perseverăm în tot ceea ce facem pentru acești copii, să înlăturăm barierele ce ne fac să fim segregați de restul lumii.